Salut! În 2015, Arca Space a revoluționat piața hoverboardurilor electrice personale care plutesc deasupra solului prin crearea Arca Board. La 10 ani de la acel moment, în 2025, Arca Space a început programul de testare al Arca Board 2. Arca Board 2 este un produs exclusivist destinat pieței de lux. Pe parcursul dezvoltării produsului am înțeles însă repede că Arca Board 2 poate duce această exclusivitate și strălucire la un alt nivel. Istoric, apariția fiecăror noi tipuri de vehicule, precum este și Arca Board, a dus la crearea unor noi serii de competiții sportive. Așa se face că în prezent avem competiții de automobile sau chiar aeronave. Prin urmare, anunțăm astăzi Campionatul Mondial de Arca Board, prima competiție internațională cu vehicule Arca Board 2. Acest campionat se va desfășura în diferite locații din lume și va reuni până la 24 de vehicule și 24 de piloți de rezervă, echipele tehnice și executive din spatele lor, personalități, stewards, promotori și grid girls care vor duce strălucirea, modernismul și inovația tehnologică a curselor cu motor la un nou nivel. Construim acest campionat într-o eră tehnologică nouă, cu un nou tip de vehicule, având avantajul de a porni de la bază, fără să fim legați de conservarea unor tradiții privind strict spre viitor, în funcție de sugestiile fanilor, ceea ce oferă libertate creativității, lucru care nu s-a mai întâmplat în cursele cu motor în ultimele decenii. Iar acum îl voi invita pe proiectantul Arca Board 2, Dumitru Popescu, să ne prezinte vehiculul de curse al viitorului.